Salutare tuturor și bine ați la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi, după cum ați putut vedea și din titlu și după cum am spus și în videoclipurile trecute, o să vă prezint toți caii pe care avem, începând de la ponei, iar apoi o să vă prezint și mânza și apa, dar mai întâi o să încep cu poneița. Posibil să îi mai fi văzut din videoclipurile pe care le-am mai postat pe canal, dacă ați mai urmărit canalul, și astăzi am să vi le prezint, să fac un videoclip în care vă spun mai multe lucruri despre ele. Dacă o să vă placă, puteți să dați un like și puteți să vă abonați pentru a vedea mai multe videoclipuri interesante cu animale și cu păsări pe acest canal. Acum o să încep prin a vă prezenta care este aici. Este o păniță în vârstă de 3 ani. Sper că este gestantă, nu știu sigur, și spun asta deoarece am dat o alarmă seară acum în octombrie, pe la jumătatea lui octombrie, și nu știu sigur dacă s-a ținut. Sperăm să fie gestantă. Aici este locul în care stă deocamdată, deoarece aici stau în general oile, dar acum pentru că încă nu le-am băgat pe grajdi, pentru că n-au început încă să fete, stă aici poneița. Ea de obicei stă în acest țarc, dar acum o lăsăm aici pentru că este mai mare și are mai mult loc unde să se învârtă și unde să stea. Acolo în stânga are găleata cu apă, aici are fânul, în fiecare zi îi pun fân de aici și mai am acolo în geam niște sfecle de zahăr. Îi dau câte 4 bucățele în fiecare zi și o dată pe săptămână cobor fân din pod, îl pun aici și dau la toți caii. Când o să băgăm oile pe graș, când o să înceapă să fete, o să mut poneița în celălalt țarc pe care vi l-am arătat, cel mai mic, și o să stea oile aici. Iar apoi, în primăvară, o să o duc la grajdul de la vale. Dacă ați mai văzut videoclipul de pe canal, cred că știți grajdul în care ținem și porcii, sau în care am pus acum pe unii. Puteți intra pe canal să vedeți videoclipurile pe care le-am postat, să vedeți ce animale și ce păsări mai am. Aceasta este poneița. Acum v-am spus, sperăm să fie gestantă și vom afla în următoarea perioadă. În continuare o să vă prezint această mânză, care are 2 zile de când am băgat-o în grajd, alături de mama ei. Această iapă, să o filmez din partea aceasta. Acum le-am băgat pe grajdi pentru că afară, după cum puteți vedea, ninge și este destul de frig și am să le lăsăm în grajdi pentru că este foarte cald și este mai bine pentru ele. Revenind, aceasta este iapa și acum vreau să vă prezint mânza mai întâi, iar apoi o să vă mai spun și câteva despre iapă. Aceasta este roșie cu coama și coada albă și la picioare tot așa are alb. Este foarte cu minte, are 9 luni. Nu i-am pus nume, puteți să scrieți în comentarii dacă vreți sugestii de nume și o să revin cu un videoclip în care o să aleg un nume, sau dacă nu o să fie comentarii, o să-i pun eu un nume și o să vi-l spun într-unul din videoclipurile viitoare. I-am cumpărat un căpăsor nou pentru că mai aveam de la iapă, dar am să-i luăm unul nou pentru că o să țină și mai mult. Cam aceasta este mânza, să o filmez și din față. Este foarte, foarte cu minte. Acum nu se vedea foarte bine pentru că vă dați seama, este în graș și
Nu am nici cum să o filmez foarte bine și nici lumina nu prea ține cu mine, dar dacă vreți să o mai vedeți, mai sunt videoclipuri pe canal și short și videoclipuri mai lungi în care v-am mai arătat-o și pe ea și iapa, chiar și poneița. Aceasta este. O să mai fac videoclipuri în care o să vă arăt. Iar aici, v-am spus, este mama ei. Această iapă. Ea este mai închisă la culoare, dar cu siguranță când o să mai crească o să se mai închide la culoare și mânza. Acum, dacă vă întrebați de ce are diferite nuanțe iapa pe ea, deoarece noi am fost plecați și a început să ningă astăzi, iar după cum cred că v-ați dat seama, a nins și pe ea și de astăzi se acum udă pe spate și este mai închisă la culoare sus, dar aceasta este culoarea ei normală. Bine, vara, dacă ați mai văzut videoclipuri, este și mai deschisă, cam așa ca mânza, poate un pic mai închisă, da? Aceștia sunt cai pe care avem, această iapă, mânza și mai avem și poneița. V-am spus că de mai de mult că o să fac un videoclip în care o să vi le prezint și o să vă spun mai multe despre ele și despre poneiță și despre cai. Aceștia sunt și cam acesta a fost videoclipul. Vă mulțumesc pentru vizionare și puteți, v-am spus, să vă abonați dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri cu animale, să vă mai arăt un pic și poneița. Da, acesta a fost videoclipul, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept cu drag la următoarele videoclipuri. Vă salut!